cald tare, Danule. Omul ăla cu drumul la geamul ăsta. Și prea cald, frate. Pauză. Ți atenți, băieți, ce-i fac? Fai, ce prost. Ce să-i dau? Ieși din pauză. Da, ieși din pauză. Aoleu, băieți, îl claxonează lumea. Unde le-a arătat? Uitați câte mașini sunt în spate. Ce-l depășești lumea, Danule, te-am jurat ăla, ai văzut? Hai, uite la tine, de roșu, asta. Fa, mi-a dat roșu, băga mea și piciu. Bă, ești prost, cum să mi-a roșu, mă, cheile, mă, ești prost. Băi, nu, badane. Băi, că nu mi-ai pus pauză, prostule. A uitat, nu mai contează, l-am spart, băieți. Ia uitați și în spatele lui. Ei bine, ei bine, ei bine, ei bine. Ce faci, băiatul? Pauză, băi, Badan. Stau, frate, în pauză, că stau bine aici. Bine, stai bine, ia să vedem cât de bine stai, confortabil, nu? Da. Frate, ajungi. Ajunge, nu? Băi, Danule, nu fi prost, că nu se mai ia asta, băi, ratatule, că dacă dai pe pantofi, de-aia ai făcut ca să astupi zgâreturile și alea, că nu se ia. Se ia greu. Păi, tu și ce fel miroase, Danule, nimic rău, că ești prost. Ia să vedem. Mamă, ce mișto, mască de foarte. Da, lasă, dar măcar să nu mai tai că te sparg bătaia. Prostule, poate mi-a aruncat cu puțin mască. A, mă, proste, zi-mi ce? Vreau să văd ceva dacă ai cu din ăla, ia. Uite, m-a stricat cheia. Mi-a stricat cheia, băieți, dă-le. Ia, Dă-te că ești prost. Mi-a stricat cheia, nu cheia să mor. Bă, du-te dracu, coi, cum să strici cheia? Nu poate. Du-te cu cheia ta de aici și ceva. Nu vei fac idaș. Uite. Orice aici. Bă. Unde ai fost ca prostul? Am băgat în noroi, frate, în grădină. De ce? M-am să iau ceva de acolo și am intrat în noroi. Poți să intru și eu așa, Oleac? Nu, logic. Bă, hai că intru așa, Oleac. Băi, cam de ștucă. A, mă, Doamne, dar tu nu, tu ești prost așa. Așa se spune. Stai pe pauză. Stai că... Bă! Gata, am păsat și pe pauză. Poți? Uite, nu mai pun mâna, fă ca și cava și gura voastră. Cu bolovarea intrat. Nu știu, stai așa. Pauză. Hai, ce proste, băi. Are cinste, hai bine, mă, are, bă! Stai, mă, bă. Ce prost ești, băi. Bă, ești prost rău, Badan. Pauză. Băi, pauză. Bă, ce m-a speriat, nu știam cine n-ai bățit pe ură, zic, bă, ce sunt mâncați aici gura ta? Ce acolo n-am? O să o surprize. Să fii prost. Băieți, 3, 2, 1 și... 3, 1 și... Lași telefonul în mână, nu? Dă-i ăla cu brăduțul ăsta și-l pui... Mi-a stricat și ăsta, băi. Îl pui cu alea. Nu, că ești dobit. Îl pui cu alea Dă-l în gura, pe bord, mățele. acolo îl pui. Ce să mai... Iete, ce că-și plecăm și noi acasă, Badan, ia. O să mor tu că nu mai mergi. Ia, fii atent, ia. La, auzi, pauză. Bă, sper să nu te super pe mine pentru ce urmează, pentru tot ce ți-am făcut azi, frate. Da. E frig, mâncați-a și gura ta răcesc. Hai mai repede, băule. Stai, bă, bag-te aici, mă, între mașinile astea, îți fac o poză din fracturi. Da, E frig, mâncați-a și pe mine ce-o fost. Toate infractorul de Ligventul, frate. Perfect. Gata că nu mai pot. Hai acasă că mor de frig, doamne. Nu uită lumea la mine, eu să leac. Ce frate. Bă,